Așa. Așa, dar, dragi, pornim lecția la clasa a 10-a. Tema pentru a clasă? Clasa a 10-a. Spuneam mai devreme, dacă colegii tăi ar ști acum, ar intra repede toată clasa și se ar face tema foarte ușor, da? Da. Da, de mâine încolo eu se anunț și cei care doresc, conectează și își văd lecția. Determinați parametrul M, așa încât distanța dintre A și B să fie egal cu 4. Da? Deci, 1, prima chestiune, determinați M real, parametrul M, așa încât distanța dintre A și B, distanța de la A la B, să fie egal cu 4, unde A este punctul de coordonate 2 și M, iar B de coordonate M și minus 2. M și minus 2. Repede, cu cine este egal distanța de două puncte? Deci A, B, sau distanța B, egal cu radical din. Hai, x2 minus x1 la pătrat, plus x2 minus x1 la pătrat. Exact ca la numere complexe, da? Da. Deci este x2 minus x1 la pătrat plus y2 minus y1 la pătrat. Dacă vreau xa minus xb, da? Da. La pătrat. Și cam mai departe cu radical din cât ar veni aici? X2 ar fi... 2 minus m sau m minus 2 la pătrat nu are importanță, da? Da. Deci 2 minus m la pătrat plus m plus 2 la pătrat. Egal cu radical din. Deci facem paranteză. Exact. 2, 4, 4 minus 4 m, 4 m plus m pătrat plus m pătrat plus, plus m pătrat plus 4 m plus 4 egal cu cine? Cu 4, parcă era da. Nu? Distanța e egal cu 4, adică e ca la pătrat, minus 4 e cu 4, eu se reduc. Da. Și vine 2 în pătrat, plus 8, radical. Radical din 2 în pătrat, plus 8. 2 în pătrat, plus 8, egal cu? Da, cu 4. 4. Ce este însemnat de ca la pătrat? Face 2 în pătrat, plus 8, egal cu 16. Altă, 2 în pătrat, egal cu 8, adică m pătrat egal cu 4, m egal cu 2. M egal cu plus minus 2. Da, cu... Da? Deci așa trebuie, plus minus 2. Da. Atunci, punctele A, m, deci plus minus 2. Și se înlocuiește. Mergem cu m egal cu 2 și vin 2, 2, 2 minus 2 și în m minus 2, o altă pereche de puncte, 2 minus 2, respectiv minus 2, minus 2, da? Da. Deci avem două valori ale lui M. Da. Ce trebuia știut aici, Andreea? Formula aceea. Da? Distanța de două da. Puncte. Da. 2. Care zice așa. Mediana în triunghiul ABC, știm că A egal cu A de coordonate minus 2 și minus 1. B de coordonate 2 și 0. C de coordonate 0 și 6. Atunci, mediana în triunghiul ABC? O notăm cu AM. Deci, mediana. Să reprezentăm punctele. O să încercăm să reprezentăm punctele în plan și să înțelegem mai bine, da? Da. Deci, A de coordonate cât? Minus 2 și minus 1. X-ul e minus 2 și Y-ul este minus 1 paralele și găsim punctul de coordonate minus 2 și minus 1. Da. Minus 2 și minus 1. Apoi B de 2 și 0. X-ul e 2 și Y-ul e 0. Deci punctul pe axă. Asta e B-ul de 2 și 0. Și în sfârșit C de 0 și 6. 0 și 6, 1. 2, 3, 4, 5,
și 6. Cele coordonate, cât? 0 și 6. 0 și 6. Vă anunț că aveți vizitatori acum, pe, în afară cei care aveați până acum. Da? Da, au intrat băieții și au zis că arată foarte bine. Așa au spus? Da. Mă bucur mult. Deci, să dea triunghiul ABC. Dar nu era A din minus 2 și 1? Uitați-vă acolo. A minus 2 și 1. A de minus 2 și minus 1 am zis. Uitați-vă puțin pe foaie, că eu am notat 1, nu știu ce. A de minus 2. Minus 2 și minus 1. Minus 2 și minus 1, nu? Uite, 3. Minus 2 și minus 1. Da. Și eu am dus aici prost. Da? Trebuie să duc așa. Dacă... Da. Trebuie omit pe A, cu B și cu C. C. Da? Așa asta este triunghiul ABC. Se cere mediana, ecuația mediană, bănesc cum ai spus tu. Da, ecuația mediană. Ecuația mediană e din vârful A, mă gândesc. Eram scris mai pe scurt că nu am mai greșit. Mediana din vârful A. Ce e mediană? Mediana este dreapta care numește mijlocul segmentului cu unghiul... Cu vârful. Cu vârful. Da. Deci numește vârful cu mijlocul segmentului. Da. Dacă pleacă din A, deci mijlocul. Așa da, ca să putem scrie ecuația medianei, ne trebuie mijlocul. Și cu ce? Cu cine este egal mijlocul? Dacă avem punctul M1, de coordonate X1, Y1 și M2, de coordonate X2 și Y2, atunci mijlocul este X1 plus X2 pe 2, nu? Da. X1, să zicem M0, M0, de coordonate X0 și Y0. X0 ăsta este X1 plus X2 supra 2 și Y0 este Y1 plus Y2 supra 2. Ăsta este X0 și Y0. Așadar, aici X0 și cu 2 pe 2 înseamnă 1 și 6 și cu 0 pe 2, 3. Am aflat coordonatele mijlocului. Și acum avem un punct. Hai să notăm cu A1. Mijlocul, da? A1 de coordonate. Și acum să găsim ecuația dreptei când se dau două puncte. A avem pe A și A1. Am punctul A de coordonate minus 2 și minus 1. Iar A1 de coordonate cât? 1 și 3. Cum procedăm ca să schimb ecuația dreptate și avem două puncte? Cu determinant. Determinant, da. Determinant. Dar asta, v-am zis, nu prea îmi place mie, că îți aștept niște cunoștințe din clasa 11. Determinanți nu se fac acum. Atunci noi să procedăm altfel. Facem panta cu A1. Deci e indice A1, care este Y2. Y2. 2 minus Y1 spre 2 minus X1, nu? Așa? Da. Și? Y-ul minus... Poate minus, da, minus 1, minus 3, 3. Minus 4. Minus 4, supra. Supra, minus 2, minus 1, minus 3. Așa, minus 2, minus 1. Deci respect, dacă ăsta e 2, ăsta e 2, ăsta e 1. Dar și la X și la Y păstrat asta, da? Da. Minus 2, minus 1, minus 3. 3. Și egal cu 4 pe 3. Și acum am panta a dreptei și iau unul din punctele de bază. Da. Și scrie ecuația dreptei că îți dă un punct și o direcție. Deci panta este 4 pe 3 și luăm pe ăsta și atunci scrim. Y-0 egal cu M. M pe lângă X minus X0. Exact. Echivalent cu Y minus 3. Y0 3. Egal cu 4 pe 3 pe lângă X minus 1. Pe lângă X minus 1. Deci e valent. Arul aceea, tot repede și da. 3Y minus 9. 9 egal cu 4X minus 4. Ceea ce ar însemna echivalent cu 3Y minus 4X egal cu 9 minus 4 5, nu? 5. Sau minus 5 egal 0. Da. Asta este ecuația medianei în triunghiul respectiv. Da? Unește vârful cu mijlocul, da? Da.
te las ca idee să scrie ecuația mediană ce pleacă din ce? Da. Nu știi vârful cu mijlocul, îți trebuie mijlocul de aici. De aceea, minus 2 și cu 2, x și adunați pe 2, fac 0 pe 2, 0, da. E chiar aici x-ul 0 și y-ul, minus 1 și cu 0 pe 2, minus 1 pe 2. Deci ăsta e chiar mijlocul. Și atunci, care este ecuația mediană? E însă axa y-ilor. Adică CC1, dacă ar fi să scrii mediana, CC1, C1 de coordonate, am spus că 0 este 0 și minus 1 pe 2. Minus 1 pe 2 și ecuația coincide cu axa y-ilor și atunci este, cine este 0 tot timpul pe axa y-ilor? X-ul. Deci x egal cu 0 este ecuația mediană. Da. Da? Și am vrut să ți-o spun așa, că e foarte simplu de descoperit. Și cea care pleacă din B, prin intersecția celor două, va trebui să fie și a mediană, da? Da. Din concurența medianelor. Apropo, mediane se întâlnesc într-un punct numit centru de greutate. Da. De acolo, dacă s-a agățat triunghiul, el ar trebui să rămână în echilibru perfect. Da. Închipuiți așa cum fir, era agățat și stă perfect. Am făcut experiment, dar când eram mici, ca să-mi demonstrez centrul. Așa. Acum știi că el e la o treime de bază și două treime de vârf. Da. Adică, în condițiile în care te-ar interesa chiar centrul de greutate, coordonatele centrului, ar trebui să intersectăm ecuația medianei acesteia, AA1, cu CC1. Sigur, este pe ambele mediane, este aici. X-ul este 0, e pe axa, pe axa Y-ului este 0 și Y-ul îl găsești destul de ușor în rezolvarea sistemului acesta. Dacă faci aici X-ul 0, Y-ul va fi 5 pe 3. Da? 5 pe 3 este Y-ul corespunzător. Asta a fost a doua chestiune, dar am discutat un pic mai mult. Punctul 4. Sau 3. Ce a fost asta? Asta a fost 2. 2. 3. Să găsim vârful de a paralogramului ABCD, să cunosc cele 3 puncte. Da. Deci avem așa. Trei puncte și să găsim pe cel de-al patrulea care reprezintă vârful paralogramului. Da? Ce știi despre un paralogram? Paralelogram este o structură geometrică patru lateră, da? Care are două laturi congruente, laturile congruente două câte două. Și nu mai congruente. Și paralele, așa. Deci laturile opuse sunt paralele și congruente două câte două. Așa că, în clipa asta avem cele trei puncte. A de coordonate minus 2 și 9. B de coordonate 7 și minus 4. Și, minus 4. Și C de coordonate 8 și minus 3. Și minus 3. Se cere cel coordonatele lui D. Alfa și beta, că nu le știu, da? Da. Coordonatele lui D. Hai să reprezentăm și noi în plan. Cam cum arată, nu? Minus 2x e minus 2. Și Y-ul este 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Deci, minus 2 și 9. Asta este A. Minus 2 și 9. B-ul de 7 și minus 4. X-ul e 7. Deci, 1, da. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 și minus 4. 1, 2, 3, 4. Iată, am un clip asta, punctul B, de coordonate 7 și minus 4, și C-ul, de 8 și minus 3, X-ul e 8,
și y este minus 3, 1, 2, 3. Deci c de 8 și minus 3. Și să vedem paralelogramul A, B, C și D. Deci dacă gândim așa, A, B, da, iată, așa va apare paralelogramul acesta. Deci D-ul ăsta se cere, de coordonate alfa și beta. Da, A-ul era în punctul... A-ul este de... am greșit eu, da, ai dreptate. Deci am... ca să avem o limba în spațiu. A-ul de aici, da? Asta este A-ul. Și... atunci D-ul vine... cam așa, trebuie să-i paralel cu ăsta. Da? Și cam așa. Deci este un punct pe aici de o coordonată alfa și beta. După cum am ieșit mie pe figură, ar însemna că sunt în X, cu X alfa negativ. Așa simt eu că ar fi. Da. Dar n-am fost riguros. Hai să recunosc chestia asta. Cum ai de gând să facem? Cum, ce propus? Eu am luat așa. Dacă... nu. Dacă... cele două laturi sunt paralele BC cu AD. BC și cu AD, da. Atunci înseamnă că pantele trebuie să fie egale. Sigur că da. Deci, fiindcă BC e paralel cu AD, este echivalent cu a spune că panta lui BC, M indice BC, egal cu M indice AD. AD. Panta lui AD. Și panta lui BC o putem scrie? Da. M indice BC egal cu YB minus YC care se dea minus 1 YB minus YC supra XB minus XC și egal cu minus la B, uităm, da? Da. Y-ul B, adică minus, minus 4 plus 3 plus 3 supra 7 minus 8 7 minus 8 o să dea 1 face minus 1 supra minus 1 egal cu 1. Deci panta lui BC egal cu 9 știu, și pe a lui AD în condițiile astea, da? Și acum să schimb ecuația drepte AD. Ecuația drepte AD la care cunosc. Cunosc pe a lui coordonate minus 2 și 9 și panta M al lui AD, care e exact la 10, e mega cu 1. Și scrie ecuația dreptei. Minus 2 și 9, nu e acolo, nu? AD coordonate minus 2 și 9. Minus 2 și 9, da. Da. Și M egal cu 1, nu? Da. Scrie ecuația dreptei, nu dăm punct și o direcție. Și vine Y minus Y, 0, 9. Egal cu 1 pe lângă X plus 2. X plus 2. Y minus 9 egal cu X plus 2, atunci ducem partea stângă și egal cu 0. Și vine Y minus X minus, minus 11 egal cu 0. Asta e ecuația dreptă A, B, da? Da. A, bun. Și acum să vedem ecuația dreptei CD. Da. CD, cum ai spus că este CD, este paralelă cu AB. OAB. Și atunci? Asta dacă și numai dacă, panta lui CD e egal cu panta lui AB. Iar panta lui AD este YB minus A supra XB minus XA și egal cu YB. Y-ul B este minus 4 minus 2. Minus 4 X-ul... nu, minus 9. Minus 4 minus 9. Așa. Supra... supra XB care este 7 plus 2. 7 plus 2. Și egal mai departe cu... minus 13 supra 9. 9. Minus 13 supra 9. Și atunci avem pe... am un punct
pe cine, pe ce, nu? Da. Și panta. Am C de coordonate of și minus 3 și panta M a lui CD care este minus 13 pe 9 și scrie ecuația dreptă, îmi dă un punct de drept, vine Y plus 3 egal cu minus 13 supra 9. Minus 13 supra 9. De lângă X minus 8. X minus 8. Echivalent cu? Aducea la același numitor și a primit 9Y plus 27. Plus 27. Egal cu minus 13 plus 94. 0,24, 8,92, 104, nu? Da. 104. Și acum vine 9Y plus 13X, 27 din 14, deci minus 7 și 2 din 9, pe 7, da? Minus 77 egal cu 0. Deci 9Y minus 13X minus 77 egal cu 0 este ecuația dreptei. A cărei drepte? CD. CD. Deci CD, două puncte. Și mai aveam mai înainte AD. Și ca să găsim coordonatele punctului D, D-ul este și pe dreapta și pe cealaltă. Da. Deci D aparține sau, să zicem, la dreapta AD se intersectează cu dreapta CD și egal punctul D. Și ca să găsim coordonatele punctului D, rezolvăm sistemul format din ecuația Y minus X minus 11 egal cu 0 și 9Y plus 13X minus 77 egal cu 0. Sistem de 2 cu 2 și hai să reducem pe cine? Pe oricare, X, X zice, da? Nu, pe Y, care înmulțim sus cu minus 9. Înmulțim cu minus 9 și atunci vom avea minus 9Y minus 9Y plus 9X plus 99 egal cu 0. Și de resub 9Y plus 13X minus 77 egal cu 0. Plus minus 77, nu? Da, minus 77 egal cu 0. Și se reduc și atunci 20 și 2. 22X, da? Deci 22X și 20, egal cu 22, nu? Da. Plus 22. 22x plus 22 0, adică x egal cu minus 1. Da? X-ul e minus 1 și dacă am găsit pe x cu minus 1, găsesc și y-ul. Cu y. Din înlocuim în prima, din y minus x. Și avem y plus 1 egal cu 11. Y plus 1 egal cu 11, y egal cu 11. 10. 10. Deci y-ul egal cu 10. Așa, da, am găsit punctul D, asta ne se cerea, să aflăm pe D, D de coordonate. Minus 1 și 10. Minus 1 și 10. Minus 1 și 10 sunt cele două coordonate, X și Y. Și cu asta am rezolvat complet problema. Da. Ai găsit ușa deschisă? Jos, da. Jos, da, sus? Și sus. Și sus. Trebuia închisă. Ai uitat-o închis? Trebuie. Am ieșit. A ieșit ce e de acolo, dar și-a rămas deschisă. Dă o fugă până da. Hai să mă duc eu repede să... Nu, văd că este, se lucrează și manuală, așa că nu mai este o problemă. La altă dată se face asta, să da. Închizi. Da. Deci am rezolvat și punctul 4. Asta ți-l rezolvi acasă, ți-a dat? Nu. Nu.
Nu, am ajuns până la... Ce? Am calculat, nu știu ce m-a... Ai văzut, dar era o chestie de calcul, nu? Da. Paralelism, deschis ecuația dreptă, știu cum și o direcție. Deci, foarte simplu. Și până după ce am găsit cele două ecuații, mi-am intersectat, adică am rezolvat sistemul celor două. Da. Și totul a fost pandemia, da? Da. Să vedem un alt exercițiu. Un 4. Am văzut 3, 4. Triunghiul ABC cu vârful în A, cu vârfurile ABC calculat cos de B. Așa, deci avem A de coordonate 1 și 2. B de coordonate 2 și minus 2. C de coordonate 4 și 6. Să calculăm cos de B. Unghiul B egal cu cine? Aici e bătaie înțelege întrebarea. Da. Nu ai avut nicio idee, așa? Am zis că... Nu știu, ar trebui să fie drept unghi într-un unghi. Asta. Și am luat... am presupus că unghiul A este din 90 de grade. Nu putem presupune, nu. Și am luat BA paralel cu B. Nu, am luat B... Hai să reprezentăm. Hai să reprezentăm punctele în plan. Să vedem ce situația apare. Da. Acum celălalt chiar erau ascuțit în desen, adică n-avea cum să fie. Deci 1 și 2, da? Da, 1 și 2. X-ul e 1 și Y-ul e 2. 1, 2. A. Decorate 1 și 2. B-ul decorate 2 și 2. 2 și minus 2. Y e minus 2. Deci B-ul de coordonate 2 și minus 2. Și C-ul de 4 și 6. C-ul de 4 și 6, X-ul e 4, da? 1, 2, 3, 4 și Y-ul este 6. 1, 2, 3, 4, 5 și 6, să zic. Și iată, am așa, și atunci apare C de coordonate 4 și 6. Nu pare a fi triunghi dreptunghinos, ci este chiar un triunghi otuzunghi, ca zice, adică pare că are un unghi mai mare de... Da, pe șanță. Ce idee să avem aici ceva, trebuie să ne vină în minte. Am putea afla distanțele, lungimile laturilor. Da. Deci lungimea laturilor poate fi făcută, da? Da. Construim noi cum acolo, de exemplu la AC. AC, hai să aflăm pe AC. Lungimea lui AC. AC. Egal cu cine? Distanța de două puncte. A. X. Deci e radical din X A minus X C la pătrat. Am fost mai devreme plus Y A minus Y C la pătrat. Și egal cu radical din 1 minus 4. Deci la X X A 1 minus 4 minus 4 la pătrat plus 2 minus 6 făcut la pătrat. 2 minus 6 făcut la pătrat și este egal cu radical din 3 la pătrat 9. Deci 9 plus 16. 16. La pătrat din 25 și egal cu 5. 5. Asta e AC. Hai să vedem pe AB.
A, B, egal cu radical din X A minus X B tot la pătrat. X A minus X B tot la pătrat. Plus Y B, Y A minus Y B tot la pătrat. Plus Y A minus Y B tot la pătrat. Și egal mai departe cu radical din 1 minus 2 tot la pătrat plus 1 minus 2 spus e bine. 2 plus 2 X A minus x b 1 minus 2 tot la pătrat și plus 2 plus 2 tot la pătrat. 2 plus 2 tot la pătrat. Și face radical din 1 plus, plus cât e? 4 și 2, 6. 4 la pătrat, 6. 7. Era la... Mă fac pe AB. Da. A, era încadrat pe AB într-un triunghi dreptunghic, am construit ceva acolo și tot așa mi-a dat. Și am zis că aici m-am oprit. Și vedem BC. Hai să vedem și pe BC. BC egal cu radical din XB minus XC. XB minus XC. Tot la pătrat. Tot la pătrat plus YB. Minus YC tot la pătrat. Tot la pătrat. Și egal cu radical din 2 minus 4 la B și la C, da? Da. 2 minus 4 minus 2 la pătrat 4, nu? Hai să vedem mai repede. Plus? Plus minus 2 minus 6 minus 8 la pătrat 64. Și faci radical din 68, da? Da. Nu este triunghi dreptunghic. Nimeni la pătrat nu e egal suma celorlalte două. Da. Cum era și din figură, ușor de sesizat. Da, dar odată știind laturile, ai tu vreo formulă, știi ceva? Teorema lui Pitagora generalizată, bunoară. Teorema lui Pitagora generalizată. Teorema lui Pitagora generalizată zice așa. Pătratul unui latur este egal cu suma pătratelor celorlalte două, minus de două ori produsul lor, ori cosinusului între ele. Nu știe. Nu știe. Să o demonstrăm pe asta. Oare cum am face noi? Uite așa am face. Dacă să dăm un triunghi la întâmplare, A, B, C, este un ABC și duc din A înălțimea A, A1. Acum, eu aș putea spune că în triunghiul A, B, A1 pot lucra teorema lui Pitagora lucrează aici. Da. Din ce motiv? Pentru că e triunghi dreptunghi. Da. Da. Deci în triunghiul A, B, A1 A, B, A1 A, B pătrat AB pătrat egal cu AA1 pătrat plus BB1 la pătrat. Nu BA1. BA1 la pătrat. În triunghiul celălalt AA1 C. Deci în triunghiul AA1 C AC pătrat AC pătrat este egal cu A, A prim pătrat. A, A1 tot la pătrat. E bine? Da. Plus A, A1, A1C pătrat. A1C la pătrat. Trag liniștile scad ca să scap de A1. Mă încurc A1 ăsta. El a fost de folos într-o perioadă, dar acum nu mai ce face. Și vine AB pătrat. Minus AC pătrat. Este egal cu B, A1 pătrat, B, A1 la pătrat, minus A1, C, la pătrat. B, A1 la pătrat, minus A1, C, la pătrat. B, A1 la pătrat, minus A1, C, la pătrat. Dar asta poate să fie văzută ca o diferență de două pătrate. Și am să zic că e dat mai departe cu B, A1 plus A1, C pe lângă BA1 minus A1
dar BA1 plus A1C, BA1 plus A1C e tocmai BC, deci egal cu BC, pe lângă BA1 minus în loc de BA1, eu pot să spun că este, în loc de A1C, A1C, pot să spun că e BC minus BA1. Da. Deci pe BA1 se lasă BA1 minus A1C, care am zis că este BC minus BA1. BC minus BA1. Minus BA1 și cu minusul vine plus da. BA1. Așa vine, nu? Da. Plus BA1. Adică egal cu BC pe lângă 2BA1 minus BC. Hai să scriu și eu încă o dată. Am să scriu că AC, am găsit ca mărime, cât este AC-ul? 5. Da. Apoi AB-ul este radical din 17. Radical din 17. Și BC-ul radical din 68. Și BC-ul radical din 68. Da? Radical din 68. Și am așa acum. Că AB pătrat minus AC pătrat. AB pătrat minus AC pătrat. E ca cu cine a zis BC. BC. Hai să și mulțim. 2BC ori BA1 așa este? Da. Minus BC minus 2 minus BC pătrat. Minus BC pătrat. Da. Așa. Și acum am să aduc pe AC pătrat în partea asta și rămâne A, AB pătrat. Nu pe AB pătrat, AC pătrat. Îl duc așa în partea asta și pe aici luați în partea cealaltă. A. Deci, închipui că AC l-a pus aici, el e cu minus în partea asta vine cu plus și scriu de acolo AC pătrat este egal cu AB pătrat care a rămas aici. Da. AB pătrat minus 2 plus BC pătrat. Da. BC pătrat minus 2BC ori BA1. Da, pe BA1 ăsta scap de el că mă duc în triunghiul ABA1 și aplic cosinus de unghiul B. Deci în triunghiul BAA1 zic cos de unghiul B egal cu cateta alăturată BA1 supra cateta cateta alăturată supra ipotenuză. Ah, da. Acolo cateta e tangenta. Da. Sinusul e cateta opusă supra ipotenuză, cosinusul e cateta alăturată supra ipotenuză, tangenta cateta opusă pe cateta alăturată și cu tangenta inversă, da? Da. Eu am zis cosinusul. Cateta alăturată supra ipotenuză, supra A, B. Da? Da. De aici scot că BA1, de aici rezultă că BA1 egal cu cine? Cosinus de B ori AB. AB ori cos de B. AB ori cos de unghiul B. Da? Da. Și acum înlocuim. Și vine AC pătrat. AC pătrat egal cu AB pătrat plus BC pătrat minus 2BC ori BA1. În loc de BA1, AB ori cos de unghiul B. Iată că am demonstrat formula asta foarte importantă. Se cheamă formula teorema lui Pitagora generalizată. O latură la pătrat. Iată, la noi AC. Da. Deci AC la pătrat egal cu suma pătratelor celorlalte două, cu AB pătrat cu BC pătrat, AB pătrat cu BC pătrat, minus de două ori produsul lor, BC ori AB, ăsta ori două, minus de două ori produsul lor, ori cosinusul unghiului dintre ele. Da. Deci o latură la pătrat este egal cu suma pătratelor celorlalte două, minus de două ori produsul lor, ori cosinusul unghiului dintre ele. Da.
E generalizată pentru că dacă unghiul B, deci dacă B e egal cu 90 de grade, triunghiul devine dreptunghic în condiția asta, da? Da. Și cât e cos din 90 de grade? Cos din 90 de grade este 0, că suntem la cine acasă, la sinus, nu? De pe axa Y-ilor. Și atunci cosinus e 0, dispare asta și vine AC pătrat egal cu AB pătrat plus BC. De-aia e generalizată. Că o conține și pe aceea. Da. Da? De-aia spune teorema lui Pitagora generalizată. Pentru orice triunghi. Și când unghiul e 90 de grade, se întâmplă că îți rămân catetele, nu sunt mai pătrate cu catetele. Cea devine ipotenuză, latura aceea devine ipotenuză și totul este rezolvat. Am demonstrat teorema asta, că tu ai spus esențe de numeri. Nu știu. Și eu puteam să ți-o dau așa forțată, dar acum am făcut-o pentru tine și pentru toți cei care urmează acum. Foarte simplu de găsit, adică am dus înălțimea și am văzut teorema lui Pitagora aplicată în triunghiul dreptunghic, care știam, aceea demonstrația la aceea se face pe niște pătrate, în realitate, într-un plan de lecții, se construiesc niște pătrate pe laturi. Și în triunghiul celălalt, AC pătrat egal cu A1 pătrat plus A1 C pătrat. Le-am scăzut ca scăp de A1 pătrat, cum mă deranjat. Și ai văzut cum am lucrat acolo, diferențe două pătrate, am lucrat în final. Ideea este că am ajuns la așa asta. AC pătrat egal cu AB pătrat plus BC pătrat minus de 2 ori AB ori BC ori cosinusul dintre ele. Ei, dacă aș vrea BC pătrat, dacă aș vrea o pe BC pătrat, BC pătrat ar fi egală cu AB pătrat plus AC pătrat minus de 2 ori produsul AB ori AC ori cosinusul unghiului A. Dacă vrei pe AB pătrat, vei spune AB pătrat egal cu AC pătrat plus BC pătrat minus 2 AC ori BC ori cosinus de unghiul C. Foarte simplu, da? De ținut minte că altă dată să nu mă aducăm, da? Bun, hai să ne întoarcem la noi. Păi, suntem într-o situație faină de tot acum. Înseamnă că în triunghiul ABC știm toate laturile ca dimensiune și zicem AC pătrat. Deci AC pătrat. Deci în triunghiul acela zicem AC pătrat. Vorbește AC tot. Pătrat egal cu AB pătrat plus BC pătrat minus 2 ori AB ori BC ori cosinusul unghiului B. Ori cos de unghiul B. Ah. Tot pe cunoscut, numai cos de unghiul B. Nu? Da. Și atunci zicem AC, cât este? 5 la pătrat. 5 la 25. Egal cu 17, da. Plus 18. Nu 18, 68. 68, da. 68. Minus 2 ori 17 ori 68. 2 radical. 2... AB-ul e radical din 17. Da. Radical din 17. Radical din 68. 68. Ori cosinus de unghiul B. Da. Și va fi egal mai departe cu... 85. Deci 25 este egal cu 85 minus 2 radical 17 ori 68 ori cos de unghiul B. Și 2 radical, ducem să 2 radical din 17 ori 68 ori cos de unghiul B egal cu 85 minus 25, da? Da. Și egal cu? 60. 60. Și atunci cos de unghiul B va fi egal cu 60 supra 2 radical din 17 ori 68, da? 17 ori 68, simplificăm prin 2 și face 30 supra radical din 17 ori 68. Și, nu știu, dacă 68 se mai împarte prin
4, cred că sunt 4. O dată și 28 de 17. Cred că merge frumos. 30 supra radical din 17 ori 17 ori 4. Da. Așa vine, nu? Da. Și vine 30 supra 17 radical din 30 supra 2 ori 17. Și face 30 supra 34. Da? Da. Simplificăm printr-un 2 și este egal 15 supra 15 supra 17. Deci avem cos de B, cosinus de unghiul B, egal cu 15 pe 17. Și atunci B egal cu arc cosinus de 15 supra 17. Da? Arc cosinus de 15 pe 17. Plus minus era acolo. Plus minus arc cosinus de 15 plus de capi. Da. Dar pe cazul de periodicitate, ci rămâne arc cos de 15 pe 17. Și cu asta am rezolvat problema. Ni s-a cerut? Nu. Să-l aflăm pe cos de B. Pe cos. Noi am făcut chiar mai mult. Unghiul B este arc cosinus de 15 pe 17. Hai să vedem, Andreea, ce, de ce tu n-ai avut reacție aici? Teorema de Pitagora generalizată. Sigur. Păi, teorema de Pitagora generalizată, n-aveai nicio soluție. N-aveai nicio idee. Nu puteai să pune chestii. Da? Ar mai fost o soluție pe baza numerelor complexe. Foarte fain. Am zis eu odată că facem treaba asta. Unghiul format de... Am trei numere complexe, că dacă am coordonatele, pot să gândesc număr complex. Da. Nu? Care a căruia fix este A sau B sau C. Și atunci apare ideea de a găsi unghiul format de două drepte de acolo. E destul de interesant. Avem Z1, Z2, Z3 sau ZA, ZB, ZC. Da. Numere complexe. Și când împărțim două numere complexe sub formă trigonometrică, ți-amintești? Da, modulul raportul modulilor și după scădem argumentele. Argumentele. Ei, acolo, în loc să spui argumentul lui X minus argumentul lui X A minus X B, acolo zicem raportul Z1 pe Z2. Da. Sau apare acolo, este o diferență de două numere complexe. Este interesant. Nu am timp acum când m-aș duce acolo, dar am promis de atâta vreme și trebuie să o facem o dată. Este o chestie foarte frumoasă, interesantă, de colinearitate. Ți-am spus, m-a sunat cineva din, nu știu, pe Constanța sau Râmnicu Sărat, nu știu exact cum mai rețin, tot mă sună de peste tot. Și eram elev în clasa a 10-a, la încheierea medii mi-a zis, uitați, trebuie să rezolv următoarea problemă. Trei puncte sunt coliniare, dacă și numai dacă argument de Z2 minus Z1 supra Z3 minus Z1 argumentul este un argumentul acela trebuia să fie 0 sau pi, în final, numărul complex acela s-a aparținut lui el. Cam așa ceva era. Da. O să discutăm într-o lecție specială, merită ceva. Problema 5. 5. Aflați măsura cel mai mare unghi al triunghiului ABC, știind că avem pe A. Aflați măsura cel mai mare unghi al triunghiului ABC, știind că A de coordonate 2 și minus 2, B de coordonate 2 și 3. Păi nu trebuie complet aici. Așa. Ai numai două puncte. Poftim? Aflați măsura cel mai mare unghi al triunghiului ABC. Trebuie
știind că A, B și nu mă dai pe C. Știi, hai să zicem, scoți din mână. Pentru că eu aș fi făcut, având toate punctele A, B și C, aș fi făcut distanțele mai înainte, aș fi aflat cosinusurile și din cosinusurile respective, știind că unghiurile cosinusului e o funcție descrescătoare, aș fi răspuns. Deci avem AU de 2 și minus 2. AU de 2 și minus 2, B de 2 și 3. Da. Și C de minus 2 și 3. Aia vezi. C de minus 2 și 3. Și 3. C de minus 2 și 3. Hai să nu mai întindem vorba, să nu mai reprezentăm, pur și simplu să facem distanțele. Ai văzut că dacă știu distanțele, mă descurc. Deci, AB egal cu radical din X indice XA minus XB totul la pătra plus, iar vezi s-a făcut timpul? A minus Y, da, s-a făcut 51 minute. Așa, la timp am...